Bună seara și bine vă regăsim în aceea de-a doua zi din săptămâna noastră de îndurmare. Așa cum știți de ieri, subiectul acestei luni este Candida, iar în seara asta o am invitată pe Adina Zaharov lângă mine, care ne va vorbi despre efectele Candidei asupra corpului nostru. Adina, cu mare drag te ascultăm. Bună! Bună tuturor! Mulțumesc că sunt alături de voi și în această seară. Da, cum spunea și Sorina, o să vorbim despre Candida și vom vedea ce efecte are ea asupra corpului nostru fizic. Dar mai întâi o să facem o scurtă recapitulare a legilor biologice, ca să înțelegem mai bine cum anume apare această afecțiune în corpul nostru fizic. Și o să vorbesc un pic despre istoria NMG-ului. Conceptul acesta de NMG a fost, bazele lui au fost puse de către doctorul Hammer, care a fost născut în 1935 și a murit în 2017. A fost specialist de medicină internă. De asemenea, a mai studiat și fizica și teologia evanghelică, erau alte două pasiuni ale lui. Iar la momentul când el și-a susținut examenul, la 24 de ani, a fost cel mai tânăr medic absolvent din Germania. 15 ani a lucrat ca medic internist la clinici universitare, 5 ani ca docent universitar, dar marile descoperiri pe care doctorul Hammer le-a făcut a fost aceea că el susținea că fiecare om s-a îmbolnăvit din cauza unui program mental destructiv, pe care el l-a numit program biologic special, iar acest program apare în urma unui șoc emoțional. Acest șoc emoțional el l-a numit Dirk Hammer Syndrome, după numele fiului său Dirk. Fiul său a fost împușcat din greșeală, iar ca urmare a acestei împușcături a decedat și la scurt timp după acest eveniment, doctorul Hammer a făcut cancer de testicule, iar soția lui cancer de ovare. Și acel moment a fost când el și-a pus prima întrebare: de ce s-a întâmplat acum și nu înainte, când trăia fiul lui. Și așa a început să studieze și să ia dosarele pacienților care îi avea în clinică și să studieze un pic la nivel emoțional dacă au fost evenimente similare cu ale lui prin care au trecut și alte persoane. Și așa a reușit să pună bazele NMG-ului și să facă legătura între șocul emoțional și afecțiunea care apare în corpul fizic. A tratat cu succes peste 31.000 de pacienți, doar stând de vorbă cu ei, pur și simplu explicându-le logic cum anume au trecut ei prin o anumită emoție și ce manifestare are la nivel de corp fizic. Ce este NMG-ul? Este o medicină bazată pe științe naturale, are la bază cele 5 legi biologice pe care doctorul Hammer le-a descoperit. Ne oferă posibilitatea de a urmări și de a înțelege orice caz clinic din punct de vedere strict științific, nu analize de laboratoare sau alte investigații mai sofisticate. De asemenea, ne arată cum putem să influențăm noi în mod natural aceste procese biologice și cum putem evita situațiile care ne pun viața în pericol. Adică să ne ferim cumva de evenimente care nu sunt ecologice pentru noi. Să evităm situații conflictuale și tot felul de, nu știu, certuri, supărări, furii. De asemenea, ne ajută să înțelegem cauzele emoționale care stau la baza bolii. Cumva acestea ne ajută să ne vindecăm fără să avem efecte secundare, pentru că doar ne vindecăm cu resursele noastre proprii, nu venim din exterior cu alte, nu știu, să intervenim cu alte substanțe, să zic așa. NMG-ul, într-adevăr, nu înlocuiește intervențiile medicale indispensabile, adică dacă trebuie salvat o viață, se va salva și aici cumva pot să evităm acele stări care ne pun viața în pericol, dar
doar dacă suntem atenți și prezenți în momentul respectiv. De asemenea, simptomele care până în prezent nu aveau niciun sens, pentru că lumea nu le înțelegea de ce apar sau ce anume a condus la acele simptome. Cu toate astea, în timp, oamenii au ajuns să se vindece chiar în cazuri de cancer destul de avansate. Deci, cumva, dacă vrem, se poate. Da, ce este boala din punct de vedere al NMG-ului? Deci este un program biologic special, cum am zis și mai înainte. Ea are două faze, avem o fază activă și una de refacere și se manifestă simultan în cele trei planuri, în psihic, cerebral și organic. Programul biologic special se declanșează într-un organism cu răspuns la în organism ca un răspuns la un șoc emoțional. Acesta trebuie să îndeplinească anumite condiții specifice, o să le vedem acuși, care sunt acele condiții. Deci, de fapt, este pur și simplu o reacție biologică de supraviețuire, adică corpul nostru ne salvează cumva de situațiile prin care trecem. Aceste programe biologice sunt inexistente în condiții normale, de echilibru, deci cumva ele nu apar așa din senin, pur și simplu apar doar atunci când chiar este nevoie și când trecem printr-un șoc emoțional. Atunci când suntem echilibrați, liniștiți și suntem în pace cu noi, nu avem de ce să trecem printr-un program biologic. Deci, cum spuneam, acest conflict emoțional se declanșează ca o modificare la nivel organic, o multiplicare sau o necrozare celulară, în primă fază, care este numită faza activă a bolii, iar după ce rezolvăm conflictul, adică după ce înțelegem situația și reușim să anulăm acea masă conflictuală și să acceptăm că așa s-a întâmplat la momentul respectiv, începe cumva să intrăm pe faza a doua de vindecare, deci celulele multiplicate încep să se descompună sau cele care au fost necrozate încep să se refacă și să revină corpul la normal, cum era el înainte. Da, o să trecem un pic prin fiecare lege. Legea întâi mai este numită și legea de fier a cancerului. Deci, ea ne zice că orice boală, în afară de accidente și otrăviri, care acestea se întâmplă spontan și nu sunt programate cumva, are la bază un șoc emoțional și trebuie să îndeplinească următoarele caracteristici. Acest șoc emoțional trebuie să apară brusc și bine pregătite, trebuie să fie resimțit dramatic în toate cele trei nivele, psihic, creier și organ. Deci dramatic când ne spunem că nu știm ce să facem, că noi nu vom reuși niciodată, că nu avem cale de ieșire. Să fie trăit în solitudine, în izolare, adică nu vorbim cu nimeni despre asta, pentru că, nu știu, poate avem rețineri că cine știe ce o să spună sau și așa că mai bine tacem și ținem în noi, zice românul. Fără resurse sau fără rezolvare, imediată sau relevantă, deci cumva ne prinde pe picior greșit când spunem noi, bă, nu era momentul să mi se întâmple acum, dar, se întâmplă. Și are un caracter obsesiv. Asta înseamnă că cumva zilnic sau poate nu chiar zilnic, dar destul de des ne apare în minte acea situație și tot o repetăm. Tot ne amintim că, de exemplu, dacă ne certăm cu o persoană, tot avem acele gânduri cum s-a petrecut la momentul respectiv. Atunci când apare un șoc emoțional, deci o situație conflictuală, creierul nostru înregistrează tot din mediu, adică tot ceea ce vedem, ce mirosim, gustul, atingeri, gânduri, oamenii cu care stăm de vorbă, încăperea, culori, sunetele de acolo și cumva toate aceste imagini sau ceea ce înregistrează creierul nostru le poate transforma în simptome. Deci, nu știu, dacă, de exemplu, a avut loc o ceartă într-un anumit birou, persoana respectivă, când s-ar putea să intre în acel birou, poate să somatizeze de fiecare dată, nu știu, să-i curgă nasul, de exemplu, pentru că nu adulmecă situația respectivă sau o anumită alergie. Depinde de fiecare la ce nivel și cât de
intensă a fost situația respectivă. Deci, cum spuneam mai devreme, că aceste caracteristici trebuie să aibă loc simultan. Deci, când apare acest șoc emoțional, în creierul nostru se formează o țintă de tir, mai este numit și focar Hammer. Și acest focar Hammer corespunde unui organ din corp, care acel organ se va îmbolnăvi, cum zicem noi, apare boala. Aici nu știu dacă se vede foarte clar, dar avem o țintă de tir, cum se vede ea pe un computer tomograf. Și cum spuneam, deci condiția ca să se vadă pe tomograf această țintă de tir este ca toate aceste caracteristici să aibă loc în același timp, simultan. Dacă, de exemplu, una din aceste condiții nu este îndeplinită, acel șoc emoțional nu va avea loc. Legea a doua se referă la bifazicitatea bolilor, mai este numită și compasul lui Hammer. Acest șoc emoțional, acest program biologic se desfășoară întotdeauna în două faze, în faza activă și faza de reparație. Dar ea aceste două faze au loc doar atunci când rezolvăm acel conflict emoțional, conflict biologic. Deci când înțelegem și știm exact de unde, când și ce s-a întâmplat, intrăm pe fază de reparație. Ritmul normal al vieții noastre se numește normotonie și, cum spuneam, este reprezentat de această succesiune a două stări. Avem vagotonia, care are loc noaptea. Organismul este în stare de repaus, pulsul este lent, mâinile și picioarele ne sunt calde, și simpacotonia, care are loc ziua, atunci când suntem activi. Deci, cum spuneam, noi alternăm ritmul zi-noapte, iar atunci când apare șocul emoțional, acest ritm cumva nu mai este cum era el înainte, normal. Aici se va forma o țintă de tir, un focar Hammer. Zona începe ușor să se deshidrateze și în faza rece, atunci când suntem bolnavi, cum zice noi, ne scade pofta de mâncare, greutatea, glicemia, calitatea somnului, temperatura periferică, dar ne cresc hormonii de stres, cum sunt cortizolul și insulina, tensiunea arterială. Iar când intrăm pe faza de reparație, începe rehidratarea acelei zone din creier, deci se adună cumva apă și rehidratează zona, iar atunci apar și simptomele în corpul nostru, cum ar veni temperatura, începem să avem poftă de mâncare, creștem în greutate, tensiunea periferică, tensiunea arterială scade, de asemenea scad și hormonii de stres pentru că noi intrăm pe relaxare cumva. După ce trecem și în faza a doua mai avem această criză epileptoidă, deci aici sunt cumva senzațiile mai intense, când avem acea durere de cap insuportabilă, nu știu, când suntem răciți sau în una din zile ne doare capul un pic mai tare decât ne durea ieri, este fix această criză epileptoidă. Și când se încheie și faza de rezolvare, intrăm din nou pe normotonie, pe ritmul zi-noapte. Legea a treia îi face referire la sistemul ontogenetic al bolilor. Deci, cumva, ne scoate în evidență că întregul corp și creierul este dezvoltat pe 3 făițe embrionare. Deci, cumva, fiecare afecțiune are legătură cu o anumită făiță embrionară. Deci, avem aici corelația între creier, făița embrionară și organ. Deci, avem 3 straturi embrionare, avem ectodermul, mezodermul nou, mezodermul vechi și endodermul. La fel, aici avem faza activă, cum spuneam, pot să fie celule care se necrozează, celule care se înmulțesc, are loc proliferare de celule, iar în faza de refacere este tocmai invers. Și, deci, pe fiecare făiță embrionară avem anumite organe sau anumite țesuturi din corp. Deci niciodată
organele și țesuturile care le găsim în ectoderm nu se vor intersecta cu cele din mezoderm sau din endoderm. Deci fiecare foiță are treaba ei, cum se zice, nu se amestecă între ele. Deci de aceea, când apar anumite simptome în corp la un anumit organ, noi știm exact în care foiță embrionară este responsabilă și ce anume se întâmplă în corpul nostru. Dacă cresc celule, scad, ce se întâmplă la nivel de senzații și de simptome. Și astăzi tot o să vorbim despre Candida. Deci Candida se manifestă sub mucoasa orală și cea vaginală. Deci cele două submucoase fac parte din endoderm. Legea a patra se referă la sistemul ontogenetic al microbilor. Așa cum spuneam mai sus, pe fiecare foiță embrionară acționează anumite bacterii, ciuperci. De exemplu, pe endoderm acționează ciupercile și microbacteriile. Pe cerebel, pe mezoderm, bacterii și microbacterii. Pe substanța albă din mezoderm la fel avem bacterii, iar pe ectoderm avem globuline sau virus în termeni mai moderni. Deci, cumva, Candida se manifestă în trunchiul cerebral, în endoderm. De aceea avem acea ciupercă, Candida albicans, cum îi spunem noi. Și aceste ciuperci au rolul de a curăța ceea ce nu este ok în corpul nostru. Deci, cumva, sunt ca niște microchirurgi naturali care au grijă să ne facă corpul să se simtă din nou cum era el, în funcțiile lui în toată regula. Iar legea a cincea e legea chintesenței, deci sensul biologic al bolilor. Deci a spune că boala are întotdeauna un sens, este utilă, necesară, vitală pentru individ și pentru evoluția speciei. Deci cumva când avem simptome în corpul nostru, niciodată să nu spunem că ceva este greșit acolo, pur și simplu să fim bucuroși că atunci când apar simptome înseamnă că ceva se întâmplă, intrăm pe rezolvare sau măcar ne face atenți că ceva nu este ok. Iar doctorul Hammer a dat așa 13 sfaturi cum să avem grijă să ne susținem. Și primul dintre ele a fost cel să nu ne lăsăm copleșiți de panică, pentru că atunci când suntem în starea asta de panică, cresc hormonii de stres și corpul cumva își întrerupe activitatea asta de vindecare. Să susținem faza de refacere, deci vagotonia. În fiecare seară să ne revizuim evenimentele din ziua respectivă sau din ziua precedentă, dacă au fost evenimente care nu ne-au plăcut, să analizăm ce anume nu ne-a convenit sau ce, nu știu, ce am simțit în legătură cu acele evenimente ca și emoții. La fel, foarte benefic este să ne planificăm ziua, adică să avem un scop cum ar veni în fiecare zi. Să facem ceea ce este absolut necesar, deci nu ne copleșim cu tot felul de chestii care nu, poate putem să le amânăm și peste 3 săptămâni, dar noi vrem să le facem într-o zi pe toate. Deci ar fi bine cumva să fim într-un echilibru. Să refuzăm atacurile și orice fel de confruntare din asta, verbală mai ales, pentru că astea sunt destul de dureroase. Să ne odihnim, să ne vindecăm atunci când apare durerea și, cum spuneam mai sus, să încercăm să înțelegem cum anume și de la ce emoție a plecat. Să așteptăm cu răbdare, să ne facem bine, adică nu, dacă corpul are nevoie de o săptămână, să așteptăm acea săptămână cu blândețe și cu răbdare și nu în fiecare zi să ne panicăm că, aoleu, uite, azi nu mi-a trecut, că mă așteptam să fiu mai bine, că data trecută a fost nu știu cum. Depinde de situații. O răceală poate să țină 2 zile, altă dată poate să țină 3 săptămâni. Depinde de situație și de conflictul care a fost atunci. Da, să nu stăm cu capul la sursele de căldură în timp îndelungat. Și, cum spuneam și mai devreme, când apare acea criză epileptoidă și durerile sunt foarte mari, el recomandă să se pună gheață pe cap pentru că depresurizează cumva zona și atenuează din durere. Și să nu calmăm simptomele prea mult, adică
când intră corpul pe vindecare, să nu-l întrerupem cu tot felul de substanțe chimice și pentru că întrerupem și corpul oricum își va face treaba. Deci după ce terminăm pastilele, multă lume zice, băi, am terminat pastilele și iar m-a luat. E normal, pentru că vindecarea aia a fost suspendată. Da, cam astea au fost așa o recapitulare scurtă a legilor biologice. Și acum o să trecem la subiectul nostru de astăzi, și anume Candida. Și haideți să vedem ce este Candida, de fapt. De ce provine din cuvântul latin care înseamnă alb? Este o infecție vaginală care provine din proliferarea ciupercilor sub formă de levuri, adică de fungi. Proliferare adică înmulțire. Deci ciupercile alea se înmulțesc, asta înseamnă proliferare. Deci seamănă cu niște fungi albi și squamoși, se manifestă în urma unei disturbări a florei vaginale. Deci noi în vagină oricum avem bacterii care au grijă să mențină un pH, un echilibru acolo, dar uneori mai tricotăm și noi anumite gânduri care cumva conduc la această afecțiune și schimbă flora din zona respectivă. Există mai multe tipuri de candida, și anume vaginală, bucală, la nivelul unghiei sau candida cutanată. Noi astăzi o să vorbim despre cea vaginală și cea bucală, pentru că sunt cam cele mai întâlnite. Și da, cea mai întâlnită este cea de Candida albicans. Deci apare și la femei și la bărbați, dar cea mai întâlnită este la femei. Sunt destule femei care se confruntă cu această afecțiune. Deci, da, cum spuneam și mai devreme, boala sau în cazul nostru Candida nu este ceva rău, deci pur și simplu ea ne curăță organismul de anumite tumori prin acea acțiune de caseificare, adică de îmbrânzire. Deci țesutul respectiv îl face ca o brânză, să zicem așa. Deci rolul ei e de a îndepărta și de a elimina cât mai repede din corp ceea ce nu ne este benefic. La Candida vaginală, ca și simptome, avem mâncărimi, roșeață, scurgeri brânzoase sau urât mirositoare. Iar la cea bucală putem să avem crăpături în colțurile gurii, să ne pierdem gustul, roșeață sau senzații de arsură, durere, leziuni la nivelul limbii, leziuni care pot să aibă și o culoare așa mai albă, cremoasă, și pot să apară chiar și sângerări. Cum aplicăm noi aceste legi biologice în cazul Candidei? Și o să trecem ușor prin fiecare lege. Și cum spuneam și mai devreme, deci legea 1 se referă la acel șoc emoțional, adică la acele emoții, acele cauze emoționale care conduc ca să dezvoltăm această ciupercă. Iar aici am trecut așa câteva cauze emoționale ale candidozei vaginale. Și deci aceste conflicte pot să fie diferite și toate au loc în etapa de vindecare sau pot să se întâmple chiar și în faza aceea de vindecare suspendată, ce vorbeam mai devreme, dacă întrerupem procesul de vindecare. Deci avem un conflict biologic care este asociat glandelor Bartolin. Deci este un conflict de tipul că nu pot să produc suficient mucus vaginal, deci nu mă pot lubrifia. De obicei, asta se întâmplă și la femeile mai în vârstă care sunt la menopauză. Avem un conflict de îmbucătură care este legat de un bărbat josnic, pe care femeia îl percepe ca fiind josnic, care nu merită încredere sau nu vrea să-l ierte. Deci, cumva, acea relație disfuncțională care ne provoacă așa o frustrare, iar acest conflict de îmbucătură se manifestă pe sub mucoasa vaginală. Și avem acel conflict de murdărire sexuală, deci în raport cu un partener, un bărbat, un șef sau o altă autoritate masculină, cumva care ne-a murdărit feminitatea și aceasta se manifestă, iar Candida se va manifesta pe uter și pe trompe. Și mai avem conflicte, de exemplu, cum ar fi nevoia și imposibilitatea de a elimina sau a preveni ceva ce nu este bun, ceea ce nu trebuie să fie înăuntrul nostru sau care nu este curat,
cum ar fi penisul, sperma. Deci, cumva, subconștient, noi respingem partenerul pentru că fie îl considerăm că nu este potrivit sau nu este curat, pentru că a avut alte relații cu alte femei sau cu prostituate sau mai știu eu pe unde a umblat. Și automat, când femeia îl percepe că ar fi ceva suspect la el, poate dezvolta candida. La fel, când femeia crede că nu ar trebui să aibă relații sexuale din motive religioase, cum era vechea, n-ai voie să faci nimic până la nuntă. Și da, tinerele pot să somatizeze, să facă candida. Sau nu poți să faci un anumit lucru pentru că ești căsătorită. Își dorește o aventură, dar pentru că este căsătorită, preferă să rămână cu dorința și automat corpul somatizează. Mai avem acel conflict general legat de moartea cuiva, poate să fie persoană sau un avort. Multe femei care trec, de exemplu, prin experiența avortului se simt vinovate, murdărite, de fapt, în integritatea lor. Deci acest conflict de murdărire cumva duce la dezvoltarea ciupercii Candida. Candida, de asemenea, mai are legătură și cu acel angajament față de partenerul nostru sexual sau mai are legătură cu acele idei greșite despre sex. Cumva mi-aș dori să fac asta, dar nu am cu cine sau nu-mi doresc pentru că nu este persoana potrivită. Deci facem un ping-pong, așa, vreau, dar nu vreau. La fel, frica mare de a rămâne însărcinată. Deci, cumva, și aici avem acea respingere subconștientă a penisului, a partenerului și normal că se îngroașă acel mucus și Candida vine să descompună acel țesut. Deci, cumva, ea își face treaba. Mai avem acel atac asupra corpului nostru, în urma unui control ginecologic. Multe femei s-au simțit, poate la ginecolog, să fie, pur și simplu s-au simțit ca fiind abuzate. Deci ăsta cumva e un atac asupra corpului nostru. Sau în urma folosirilor de produse interne, cum ar fi OB-urile, tot felul de lubrifianți, care lor nu li se par că sunt ok, dar le folosesc pentru că nu, poate așa a fost situația respectivă sau conjunctura. De asemenea, mai are legătură și cu sexualitatea, cu situații sau expresii și emoții de ale noastre pe care nu am reușit să le exprimăm sau care ne ancorează în trecut, cum ar veni, prin evenimente personale sau conflicte prin care noi am trecut și nu le-am rezolvat. Mai avem și acel sentiment de a fi înjosit, de a fi abuzat sexual. Este cumva tot o formă de protecție a corpului. Și cumva această iritație, deci această ciupercă, ne împiedică cumva să mai avem relații cu persoana respectivă. Deci cumva ne protejează. Iar ca un ultim conflict avem acele frustrări legate de sexualitatea noastră. Nu știu, când ne criticăm că am vrea să fim într-un fel, dar nu suntem și atunci începe povestea din capul nostru. Da, cam astea ar fi în mare cauzele emoționale ale candidozii vaginale. Și acum o să vedem un pic care sunt cauzele emoționale ale candidozii bucale. Ca și conflict general este cel de îmbucătură, deci că nu putem prinde îmbucătura sau nu o putem mesteca. De exemplu, cum sunt copiii care nu primesc hrană la timp, că așa le spune medicul, să-i dai odată la nu știu câte ore și nu la cerere. Și cumva această îmbucătură, dacă se întâmplă pe partea dreaptă, are legătură cu asta, că nu pot să prind îmbucătura, iar dacă e pe partea stângă, nu pot să scap de îmbucătură. Adică aș vrea să o scot afară, dar nu reușesc. De asemenea, apare destul de des la copiii care sunt forțați să mănânce la anumite ore și nu atunci când își doresc ei. Sau la fel plâng pentru că nu primesc atenția părinților în urma crizelor de plâns, deci cumva au ceva de spus, dar nu spun. Iar acest conflict este prezent și la adulți, pentru că și noi adulți avem un copil interior acolo care de multe ori își dorește atenție, dar nu o primește și cumva conflictul este acea incapacitate de a comunica ceea ce ne dorim noi. Deci aș vrea, dar mi-e rușine să spun că vreau lucrul respectiv. Legea a doua. Deci, cum spuneam, legea a doua
avem cele două faze, faza activă de conflict și faza de reparație. În faza activă crește funcția de producere a mucusului, deci care are un rol secretor. Deci cumva se îngroașă acea submucoasă și sau uneori pot să apară chiar polipi vaginali. Deci când aveți diagnostic de polip vaginal, să știți de unde pleacă și care sunt conflictele. Iar în faza de reparație are loc descompunerea celor celule din submucoasă sau chiar celulele care au format acei polipi cu ajutorul ciupercii Candida. Deci Candida asta face. Deci ea vine în faza de reparație ca să mănânce acei polipi și acea submucoasă care nu ne este necesară. Și ca și simptome avem acea leucoree verzuie, gălbuie, care miroase urât. Uneori pot să fie mâncărimi foarte puternice, durere, sângerare, depinde de fiecare persoană cum le manifestă. Legea a treia, deci cum spuneam, această ciupercă are loc la nivel de endoderm, deci în trunchiul cerebral. Deci cum spuneam, ea nu se amestecă cu celelalte făițe embrionare, deci tot timpul când aveți simptome știți unde să vă duceți. În faza activă, cum spuneam, deci are loc proliferarea de celule, adică ele se înmulțesc, chiar în faza de reparație se descompun. Legea a patra. Deci, cum spuneam, pe endoderm acționează ciupercile și fungii, deci ei sunt microchirurgii noștri naturali. Microbacteriile și ciupercile îndepărtează în faza postconflictuală proliferările celulare printr-un proces de caseificare. Deci acea scurgere brânzoasă, acea textură de brânză, asta înseamnă caseificare. Și în urma acestei descompuneri are loc acea secreție, acel proi, cum spuneam, urât, mirositor, pot să apară transpirații nocturne, chiar și ziua pot să apară tot felul de senzații, sângerări sau temperatură, inflamații la nivelul zonei respective, sensibilitate. Iar legea a cincea, cum spuneam, boala și inclusiv Candida, deci este o soluție a creierului nostru spre supraviețuire. Și da, cam atât am avut să vă spun eu astăzi. Vă mulțumesc și dacă sunt întrebări sau curiozități sau dacă vreți să mai repetăm ceva. Eu am să, momentan îți mulțumesc și am să închid înregistrarea de pe Facebook ca să oferim șansa celor care sunt cu noi să nu fie așa, cum să zic, un pic stânjeniți de faptul că suntem și pe înregistrare și să pună întrebările așa cum vin ele și din tot sufletul, cu tot sufletul, pardon. Mulțumim încă o dată celor care ne-ați urmărit pe Facebook. Eu am să închid aici live-ul și o să vorbim separat cu cei care sunt alături de noi pe Zoom. Mulțumim! Da, încă o dată eu cred că și îți mulțumesc foarte mult, Adina, că am cam scos din mitul ăla în care dacă te duci într-o toaletă publică sau ceva public, iei Candida. Cred, nu știu dacă mai sunt persoane printre noi care au chestia asta. La fel cum mai este mitul acela că trebuie să ne protejăm foarte, foarte bine de bacterii și de ciuperci, că ele ne fac rău. Noi avem mult mai multe microorganisme înăuntru nostru decât alea pe care le vedem noi. Și așa este. Și apropo de cazul cu toaleta publică, adică ceea ce provoacă Candida, cum spuneam și mai devreme, sunt doar conversațiile din capul nostru despre acel loc. Că noi îl percepem ca fiind necurat, că ar fi bacterii, că ar fi, dar nu, dragilor, deci noi nu luăm nimic de acolo. Pur și simplu gândurile noastre generează acea emoție în corp, adică o frică și automat o să somatizăm. Dacă chiar ne dorim să o luăm, o luăm. Este același lucru și cu faptul când, uite, de exemplu, eu în facultate am locuit la cămin.
Și mi se întâmpla de multe ori în cazuri în care venea o colegă avea, hop, și cea de-a doua colegă avea. Da. Este cam același lucru. Dacă ți se pare că e ceva necurat la colegul, Da, oricum, cauzele astea sunt foarte subtile. Uite, o să vă dau un exemplu a unei fetițe de 5 ani care au avut o formă de candida. De fapt, cred că a fost o vaginită mai ușoară, dar oricum tot ciupercă candida care au descompus. Păi și nu înțelegea mama ei, băi, de unde a făcut? Pentru că nu a avut niciodată până atunci, la 5 ani, totuși nu a avut contact cu bărbați sau ca să zic, măi, că s-a întâmplat nu știu ce. Ei, și stând de vorbă, pur și simplu am descoperit că fetița se jucase cu băiețelul prietenilor lor de familie, se jucase de-a medicii. Și băiețelul pur și simplu, nu că o atins-o pe pantaloni, adică în zona intimă, ca și cum o consulta cu stetoscopul ăla, sau cum se cheamă. Ei, dar fetița au resimțit conflictual chestia aia și apoi când a întrebat-o maică-sa, eu spus că da, într-adevăr, mie nu mi-a plăcut dar n-am avut ce să fac, mi-a fost rușine să-i spun că nu mai vreau să mă joc. Da, și eu au somatizat și de asta spun, cauzele sunt foarte subtile, adică ceea ce am prezentat eu ca și conflict e așa în mare, dar trebuie să stăm să analizăm un pic, să vedem ce anume am gândit, cum ne-am simțit. Cum spunea fetița, eu aș fi vrut să-i spun, dar mi-a fost rușine și atunci, na. Corpul oricum a perceput că ceva rău s-a întâmplat acolo și ce a zis? Hai că trimitem ciuper ca să facă curățenii. Pentru că ea s-a simțit cumva murdărit în integritatea ei, ca un abuz a fost pentru ea. la fel, diferența, cred că a înțeles foarte multă lume, partea asta de diferență dintre de ce se întâmplă mai mult la femei decât la bărbați. Da. Faptul că noi suntem educate ca și femei să nu spunem, să nu deranjăm, că nu se mai joacă cu noi sau eu știu ce. Da, și un alt aspect e că noi femeile gândim mult prea mult față de cum gândesc bărbații. Pentru că ei nu văd o problemă, ei și-au făcut treaba, au plecat, au încheiat subiectul. Pe când noi femeile, povestea aia ne-o spunem mult timp până ajungem să o integrăm și să o acceptăm. Măi, asta s-a întâmplat, hai să văd ce pot să fac. Nu, noi întâi avem multe conversații care ne generează tot felul de chestii prin corp și după ne dăm seama că, măi, hai, trebuie să accept că altfel nu-mi trece, știi? De multe ori, așa cum ai zis și tu, conversații doar în capul nostru, că dacă am fi și am vorbit cu cineva, nu ar mai părea atât de drastică toată problema. La fel, îmi pare bine că ai pus problema, cred că am văzut și pe grupul nostru, nu știu cine a pus, de partea de uscăciunii. Mm-hmm. Și în special nu doar la doamnele la menopauză. Așa este, da. Și atunci că e foarte bine și de partea asta. Eu cred că în relația de cuplu și cred că, nu știu, să zici și tu, este bine un pic de comunicare. Nu este bine, este esențială comunicarea. Adică dacă nu există comunicare, clar există uscăciuni, nedorință sexuală, respingerea partenerului și de aici începe distracția. Dar atunci când este comunicare și susținere până la urmă, pentru că, da, nu se întâmplă că nu tot timpul avem chef, dar comunică cu omul, spune, măi, azi nu vreau. Pur și simplu, nu am chef. Nu pățește nimeni nimic. Dar cumva subiectele astea au fost tabu așa, adică, nu știu, cel puțin generația mea, eu nu am discutat, de exemplu, cu mama toate aspectele astea, pur și simplu, măcar să-mi spună vreodată cum s-a simțit ea sau cum... Deci nu, s-a fost așa niște subiecte ascunse, lasă că o să le descoperi tu. Și da, din păcate, situațiile sunt cum sunt. Dar comunicarea este esențială, deci asta mi se pare vitală ca să meargă lucrurile. Indiferent de vârstă, asta vreau să zic. Da. Că sunt foarte... Adică am văzut și cum eu mă uit și la părinții mei și cred că sunteți mulți, că ajung la o anumită vârstă în care copiii deja au plecat de acasă și ei nu știu ce să facă cu ei. Da, așa. Caută probleme la un moment dat și fac de treabă ca să, nu știu, vorbească sau să rezolve niște probleme, dar ei nu ar trebui să mai aibă niște probleme, ar trebui doar să vorbească. Da, exact. Păi asta e comunicarea. Ei nu au fost obișnuiți.
Acum, într-adevăr, din ce în ce mai multă lume are deschidere spre partea asta, adică nu mai este un secret, că nu sunt singura care trec printr-o situație sau... Și chiar dacă aș fi singura, cu siguranță, dacă ar fi să povestesc, de exemplu, într-un grup de prieteni, poate experiența mea îi ajută și pe ceilalți. Dar din momentul în care ne închidem în noi și trăim în solitudine, cum spuneam și mai devreme la acele caracteristicile șocului emoțional, da, se adună ușor, ușor și când o să bubui în corp, na, atunci o să comunicăm, o să ne facem jurnal, o să ne acordăm timp, atenție, o să ne iubim așa cum suntem noi. Na, din păcate cam așteptăm simptomele ca să putem să facem ceva pentru noi. În loc să prevenim și să avem grijă de corpul nostru. Eu chiar mă bucur că mai atins subiectele astea, cel puțin în ceea ce privește și chiar am abordat subiectul ăsta, Candida, pentru că sunt foarte, foarte multe lucruri de neînțeles. La fel de ce, practic, așa cum te-am și întrebat, de ce e mai mult la bărbați, la femei și nu la bărbați? Tocmai că ce am spus. Ce vreau să te întreb, de ce are foarte mare importanță, asta întreb așa pentru toți ceilalți, locul în care este practic somatizat în creier? Că ai spus că are importanță dacă e pe ectoderm, dacă e pe endoderm, dacă... Importanța au toate până la urmă. Deci corpul nostru de fapt este o hartă. Adică nu trebuie să fim medici cu licențe și facultăți de medicină ca să știm ce anume au condus la afecțiunea care o avem noi în corp. Deci fiecare organ din corpul nostru are legătură și cu psihicul nostru, da? Deci cu creierul, cum ar veni. Deci cumva creierul nostru e împărțit în mai multe zone și fiecare zonă coordonează o activitate din corpul nostru, da? Deci cum avem, de exemplu, vederea. Vederii corespunde o părticică din creier și care e acea părticică face parte dintr-o foiță embrionară. Deci noi, ca și embrioni, atunci când are loc concepția, deci încep să se structureze cele 3 foițe embrionare. De asta spun că ele nu au cum să amestece între ele și cumva, dacă stăm să studiem un pic mai noi acum am vorbit foarte pe scurt, e doar așa ca să știe lumea despre ce e vorba, dar dacă sunteți curioase, puteți să vedeți că fiecare foiță embrionară are anumite caracteristici, anumite, nu știu, bacterii care se manifestă acolo și altfel înțelegem procesele. Adică de asta tot ceea ce în corpul nostru de la fizic, psihic și de emoții e important. Și toate au o strânsă legătură, adică nu avem cum să confundăm una cu alta. Exact, adică s-au întâmplat foarte multe cazuri când persoana respectivă a primit un anumit diagnostic, s-a dus la medic, i-a făcut un computer tomograf și acolo ea, deși spunea, măi, eu nu cred că e asta, că eu simt altceva, și la computer s-a văzut exact, păi uite, că focarul de fapt era pe altă zonă, deci ea avea altceva. Da. Era prin apropiere, pentru că sunt relei care sunt foarte apropiate între ele și atunci e clar că, nu știu, dacă te doare ficatul, s-ar putea să te mai doară și un pic din colon și din zonele din jurul lui, cum ar veni. Depinde cât de mare e masa conflictuală, cum spuneam. Pentru că, de exemplu, acea țintă de tir, când începe să se rehidrateze cu apă și să revină creierul la normal, clar că apasă și zonele de lângă, pentru că ea se mărește și până este eliminată, simțim durere și în alte părți. Cu toate că durerea nu este un simptom rău. Nu, chiar deloc. Că asta vreau să amplific, să înțeleagă lumea, că foarte multă lume, gata, mă doare și, așa cum ai zis și tu, intervine cu medicații pe partea asta și, practic, suprimă ceea ce se întâmplă în corp și, la un moment dat, o să vină o durere și mai mare. Da. Pentru că a rămas acolo de restanță. Da, și tocmai asta e partea faină la uleiurile astea esențiale, pentru că ele ce fac, de fapt? Ele ne conduc să înțelegem emoția. Pur și simplu să descoperim emoția prin care a trecut. Da, ele modifică și la nivel fizic pe corp, dacă te-ai dat pe o rană, clar, modifică și structura de acolo și o susține. Dar cel mai mult susține emoționalul și iar noi dacă
rezolvăm emoționalul, fizicul se repară, adică nu există. Știu cazuri care am întâlnit personal cu oameni cu tumori care le-au zis că mai trăiesc 2 săptămâni și care s-au tratat în 3 luni, doar schimbându-și percepțiile, gândirea, stilul de viață. Na, da, și mergând pe chestii naturiste. Un uleiu, chestii care din natură, dar nu chestii sintetice care vin din exterior, pentru că oricum corpul nostru nu le recunoaște. Adică un ulei esențial îl recunoaște, că da, face parte din plante. Noi suntem în comuniune, în un întreg ecosistem, facem parte din ecosistemul ăsta. Normal că corpul nostru recunoaște o plantă, dar dacă tu îi dai alte substanțe care sunt făcute în laborator, el nu are de să știe și automat le elimină. Cum sunt multe cazuri când nu asimilezi magneziu, nu asimilezi fierul, nu asimilezi nu știu ce. Păi nici nu ai cum. Pentru că tu când vii cu o pilulă care e făcută artificial, corpul zice, asta e o travă, dă-o afară, nici nu merită să o țin. Exact. De asta, cine mai are întrebări? Eu chiar mă bucur că te-am invitat și că ai răspuns la invitații și ne-ai explicat așa inginerești, cum știi tu mai bine. Da, eu sunt pic un alt stil, dar sper că v-a fost de folos. Nu este nimeni care vrea să pună vreo întrebare? Se pare că a fost destul de clar, nu? Foarte explicită, Adina, foarte explicită chiar. Eu asta am vrut să amplific pe partea de durere și să nu ne mai speriem în momentul în care suntem, că de foarte multe ori partea de boală e de fapt refacere. Și să nu ne mai speriem, să ne dăm timpul ăla necesar pentru refacere. Asta cu panica și cu frica, de fapt, ele ce fac? Ținând hormonii ăia la cote maxime de stres, cortizolul și toate alea pe acolo, el amplifică și mai mult simptomele și prelungesc procesul de vindecare, pentru că corpul ce înțelege, aoleu, încă mai este ceva rău acolo, deci nu-i bine, hai să mai aduc surplus de ciuperci, surplus de... Și de asta, în loc să rezolvăm o chestie în 3 zile și să o acceptăm, mă doare, stau în 4 zile, îmi asum. Nu, noi ne bombănim și tot ne plângem. Și la mama, și la tata, și la... Da, și normal că durează mult mai mult. Așa e. Asta, cred că și Adina și noi toți din grup, asta vrem să aducem un pic de cunoaștere și să nu ne mai speriem chiar așa din orice și să ne rezolvăm lucrurile un pic mai repede decât poate le făceam odinioare. Și cu asumare. Mai natural, da. Natural și cu asumare, pentru că în ultima vreme mi s-au întâmplat foarte multe lucruri și chiar am fost așa un pic furioasă pe felul în care pur și simplu ne dăm corpul, ca să nu zic viața, în mâinile altora. Fă tu ce vrei ca să nu mi-asum eu răspunderea și după aia să am pe cine să dau vina. Vedeți că e un pic asta cu datul vinei, e un pic iarăși la fel, la limită. Pentru că de foarte multe ori o să zic că da, eu ți-am recomandat, nu. E tot sud cu ața albă și asta și pe cine să dai judecată sistemul. Sistemul niciodată nu ai să câștigi împotriva lui. Și atunci de ce nu ți-ai tu frumușel corpul și lucrurile în mâna ta? Și asta e, dacă o dai în bară, o dai în bară. Există soluții, găsești soluții. Dacă nu, îți, cum se cheamă, îți practic dai un vot în plus pozitiv că intuiția a avut dreptate și ai făcut tot ceea ce a fost bun. Da, și asta cu dăm vina pe celălalt sau cu dăm sfaturi. Deci asta cu datul sfaturilor mi-am luat-o și eu de multe ori. Dacă într-adevăr vrei să susții un om, nu știu, când are o problemă sau când e într-o fază de vindecare, doar ascultă-l. Deci, pur și simplu ascultă-l ce vrea el să-ți povestească sau prin ce a trecut el, prin ce... Pentru că de multe ori intervenim așa peste liberul lor arbitru, știi? Și s-ar putea ca sfaturile noastre să influențeze în celălalt mod, nu tocmai pozitiv. Și da, asta cu datul vinei, e normal că persoanele din fața noastră sunt oglinzile noastre de fapt și dăm vina
tot pe noi, la nivel de subconștient, dacă ar fi să o gândim la rece. Dar, da, treaba e mult mai complexă, adică, dar se poate, adică și eu am trecut printr-un proces destul de lung, cu anumite provocări, dar și satisfacția e una foarte faină la sfârșit, când îți dai seama că, cel puțin eu mi-am dat seama, zic, Doamne, eu nu vin să cred, adică atât de simplu a fost și eu, atât de tare mi-a complicat viața, adică, da, lucrurile sunt simple. Dacă vrem să le vedem așa și vrem să acceptăm că anumite situații se întâmplă la momentul respectiv cu un anumit scop, tocmai ca să învățăm ceva din asta și să nu mai trecem prin aceleași situații și să toți le repetăm și azi și mâine și peste un an și peste 15 ani. În momentul în care, da, ne asumăm și trecem odată prin ele, a doua oară nu cred că mai apar. Sau dacă apar într-o formă mult mai simplă. Și deja ne apucă râsul. Da, haide, serios, iarăși. Da, pare așa SF, știi? Din exterior zice, ai, prostii vorbește și asta, de parcă ar fi toate așa simple. Eu am experimentat și am reușit. Deci, dacă eu am putut, sigur puteți și voi. Deci, nu... Asta a fost gândul care pe mine m-a motivat, cum ai zis, dacă un singur om a putut, înseamnă că pot și eu. Adică, na, doar voință să avem. Așa e. Și nu doar încredere în intuiție, că eu cred că tu ai, fiind o fire mai așa analitică, tu ți-a trebuit buchea că ți să fie, să-ți dea niște... Și da și nu, eu am avut multe de învățat pe partea asta de acceptare, știi? Pentru că, tocmai ce spuneam, apare critica asta a noastră și asta nu ne este benefică. Pur și simplu, autocritica, deci asta e cea mai destructivă pentru noi și în evoluția noastră, pentru că de asta nu evoluăm de multe ori. Pentru că noi tot ne criticăm, noi nu vedem partea bună din noi. Măi, ce am făcut eu azi bun? Am făcut ceva bun? Nu, dar n-am făcut. Uite, eu mi-am zis că fac și asta și n-am făcut. Și începe critica, dar totuși din alea 100 de lucruri pe care nu le-ai făcut, păi hai să alegem măcar unul, să fiu mulțumită de un singur lucru. Da, mi-a luat ceva timp. Aproape un an de zile să-mi găsesc măcar 2 lucruri care să fiu mulțumită că le-am făcut într-o zi și să zic că asta este, atât am putut astăzi. Să accept că atât am putut. Așa e. E mult de muncă cu noi. Nu este, așa cum zice și Adina, nu este... Dacă noi am reușit, da, o să reușiți și voi. Într-adevăr, în timp, trebuie să vă dați timp, adică după, nu știu, sunt persoane care au descoperit URL la 70 de ani. Dacă 70 de ani ai fost așa, nu poți primagi în 5 minute. Dar nu există șansă, asta vrem să zicem, și de asta noi venim în fiecare lună cu ceva nou, mai aducem ceva, poate aducem acolo câte o picătură în oceanul de cunoaștere pentru fiecare și poate acolo o să stârnim ceva la un moment dat. Și o să ajungeți și voi, în felul vostru, în ritmul vostru. Exact. Aici nu ne comparăm între noi, nu e unul mai bun ca altul, suntem egali cu toții. Fiecare are ceva important și este o persoană importantă pe pământul ăsta, adică fiecare avem rolul nostru, de asta nu avem de ce să ne comparăm. Eu poate învăț în 5 ani, tu poate înveți într-un an. Nu am de ce să mă compar cu tine. Eu am ritmul meu. De asta zic că răbdarea e una din cheile succesului, a avea răbdare cu noi. Așa. Pentru că cu ceilalți avem răbdare, dar cu noi nu prea. Și, na. Aici e aici e munca, de fapt. Exact. Cu noi. Și cu avea răbdare cu noi. Îți mulțumesc încă o dată cu recunoștință pentru tot ce ne-ai adus. Și abia aștept să te văd și în lunile următoare, că deja ești în fiecare lună ești un membru care ne aduce tot timpul informații. Eu vă mulțumesc. Dacă nu aveți întrebări, sunteți așa cu minței și cu mințele, nu aveți nicio întrebare, și vă aștept și mâine seară, într-o nouă seară din această săptămână, cu noi informații. Vă îmbrățișez cu drag și vă salut. Seară frumoasă. Pa, pa! Mulțumesc, Adina! Cu drag! Pa.